Bună dragilor și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la două citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaj are Universul în acest moment să-ți transmită când tu ai intrat pe acest videoclip. Poți să alegi un număr pentru dragoste, un număr pentru carieră și bani, un număr pentru tine, un număr pentru altă persoană, fix cum simți, fix așa procedezi. De asemenea, poți să asculti și ambele numere și apoi să-mi scrii în comentarii care este cea mai potrivită variantă pentru tine. Începem cu numărul 1, piatra roșie sau cristalul roșu, cristalul maro și apoi avem cristalul verde. O să te rog să alegi intuitiv și ne vedem la numărul sau la numerele alese de către tine. Începem cu numărul 1, cristalul roșu. Hai să vedem ce mesaj are tarotul pentru numărul 1. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi ești alături. Dacă vrei și tu o citire pentru sufletul tău, găsești oricând pe noua aplicație Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Este exact o astfel de citire pentru tine. Oricând ai nevoie, găsești acolo o ghidare. Hai să vedem, dragii mei, ce trebuie voi să știți. Mesaje pentru numărul 1. Ce spune tarotul? Sunt aici la numărul 1 un oarecare blocaj pe care e posibil să-l depășești. Bun, avem aici o femeie matură, un conflict, nu știu, cineva care te stresează, te-ai enervat în legătură cu o situație. Pentru tine, o veste mai puțin plăcută, da? Este o veste care nu-ți place. Ia să vedem noi despre ce e vorba, ce cu vestea asta. Poate ai primit deja vestea. Ia să vedem ce cu vestea. Numărul 1. Ei, este o veste legată de o sumă de bani sau de o investiție. O veste legată de o casă, o mașină. Dar e o agitație aici, da? Și văd aici o persoană care vrea să te revadă, cineva care vrea să reia legătura cu tine, asta e clar. Cineva vrea să vă revedeți ca să discutați despre ceva important. Pentru casa ta avem un bărbat matur, cineva care vrea să-ți vină în vizită, poate să însemne și o persoană asumată, o persoană care știe ce vrea. Poate e cineva din familia ta, poate este un prieten. Da? Cineva care îți oferă o bucurie mică. Și e ceva legat de un bărbat mai tânăr. Foarte interesant. Deci două persoane, da, care îți scriu, care te caută, ai niște discuții aici interesante. În curând, proces și judecată. Deci aici o să ai o discuție cu o persoană, poate pentru a lua o hotărâre, pentru alții este vorba despre o discuție legată de niște acte. Se decide ceva important. O veste onorabilă și o persoană vicleană. Deci, aici e cineva care îți va da o veste care e destul de ciudată. Da? Cineva care are niște probleme aici într-o relație de cuplu. Sau este vorba despre relația ta, da? Care poate și eu are niște probleme. În viitor, realizarea dorințelor pentru tine, deci văd aici că te bucuri pentru că ceva se realizează și să vedem cum sau despre ce e vorba. Ok. Are legătură cu o situație în privința căreia tu ai fost înlăcrimat, supărat. Da?
și o problemă, da? E ca și cum afli de cineva că nu se simte bine sau că are o problemă și de aici, nu știu, te bucuri. E ciudat, da? Na. Poate are legătură cu niște probleme pe care le ai și care se rezolvă. Ce nu știi tu este că vei reuși ce gândești. Da? Și să vedem la ce se referă. Cum? Prin ce? Ei, pentru că aici văd o întâlnire, da? O persoană alături de care tu te simți bine, care îți dă o veste bună. Da? Sau cineva care se pregătește să-ți dea o veste bună. Tu încă nu știi despre lucrul acesta. Pe neașteptate, o surpriză. Să vedem în ce constă surpriza. Numărul 1. Și cu surpriza, în ce constă? Surpriza constă într-o persoană plăcută. Este o persoană plăcută sufletului tău, o persoană căreia îi place să se aranjeze, este o persoană sensibilă, cineva cu foarte mult bun simț, este o persoană drăguță, cineva care vrea să-ți vină în casă. Da? Ia să mai vedem. Și e o veste despre un final. Deci aici, pe neașteptate, primești o veste despre un final, ceva ce se închide. Și ce o să te mire în toată povestea asta este că te dorește cineva. Deci este o persoană aici care vrea să se întâlnească cu tine, vrea să te iubească, vrea să fie alături. Ia să vedem noi despre ce e vorba. Cineva care se schimbă la 180 de grade. Da? Tranziție, schimbare avem aici. Cineva se schimbă la 180 de grade. Ia uite. Aici. Și are legătură cu o casă străină, un drum lung. Cineva te invită undeva. Sau este o persoană care vrea să vină către tine. Poți să ai o discuție aici cu o persoană în legătură cu o călătorie sau în legătură cu o mutare împreună. Are legătură cu o situație în care au fost conflicte, au fost blocaje. Hai să vedem puțin aici, da? Ce nu știi tu și cu vestea asta bună, cu întâlnirea, la ce se referă. Ei, are legătură cu o mică petrecere sau are legătură cu, uite, o persoană, poate din zodia berbec sau un lider. Este o persoană cu autoritate, cineva, un șef. Da? Este o persoană care petrece sau care are parte de o bucurie mică. Poate cineva care a luat o hotărâre în legătură cu un triunghi amoros, în legătură cu o situație ciudată. Și tu nu știi. Uite, este cineva care te dorește, cineva care vrea să vină către tine. Să vedem pe neașteptate, ce cu surpriza asta, da? Persoana asta. Avem 8 de monede, deci pe neașteptate primești o veste surpriză legată de muncă, legată de un proiect. Da? Este o persoană aici care se pregătește pentru ceva anume, încearcă să găsească o ieșire dintr-un blocaj. Este o persoană care lucrează cu mai multe lucruri în același timp. Trei de monede, deci un grup mai mic de oameni. Da? Un grup mai mic de oameni. Poate să fie o veste surprinzătoare în legătură cu niște colegi de la muncă, în legătură cu o persoană importantă. Da? Și o surpriză legată și de niște bani. Hai să vedem ce o să te mire, cine te dorește, despre ce e vorba, ce e cu drumul. Numărul 1. Ok, este un rege de bâte aici, este o persoană poate născută în zodie de foc sau cu marcaj, leu, berbec, săgetător, dar pentru alții poate să fie o persoană căreia îi place așa să se distreze, să se relaxeze. Este o persoană căreia îi place să trăiască viața din plin,
Și avem un 4 de monede, 3 de bâte. Surpriza este că persoana asta vine foarte hotărâtă către tine și te invită într-un drum, mă rog, te invită să faceți un drum împreună sau poate chiar vă întâlniți undeva la un drum. Cineva care cumva a luat o hotărâre în legătură cu tine. 6 de spade. Deci surpriza e drumul ăsta, schimbarea asta, cineva care vine către tine. Sau este vorba despre o întâlnire pe care o ai undeva la un drum. Da? Este o pasiune veche aici, dar este și o problemă care durează de mult timp și care, uite, acum se pare că are șanse să se rezolve. Vreau să iau și un mesaj din partea acestui oracol, să vedem ce nu știi tu aici. Da? Cu împăratul ăsta și cu hotărârea. Cineva ți-ar spune așa, dacă ai nevoie de mine, doar sună-mă. Foarte interesant. Dar e cineva care în același timp te invită să mergi în altă parte. Cineva aici care zice, îmi pare rău că te-am mințit. Încerc să mă țin tare, dar pe dinăuntru sunt slab. Deci e cineva aici care cumva încearcă să remedieze o problemă și tu nu știi chestia asta. E cineva care regretă că te-a rănit. Nu știu. Hai să vedem pe neașteptate. Da? Și cu surpriza asta. Surpriza e că cineva îți va spune că nu mai știu să fiu fără tine. Am nevoie de timp pentru a înțelege ce simt. Deci, e ca și cum cineva aici te va surprinde cu niște afirmații pe care le va face. Da? Cineva poate să zică un adevăr și să spună, uite că am zis asta sau am făcut asta pentru că mi-era teamă să nu te pierd, mi-era teamă să nu fie lucrurile ciudate. Aici puteți să discutați și despre un prieten, da? Nu-i neapărat de dragoste. Hai să vedem surpriza, că aici surpriza e cineva care te dorește. Îți face un compliment. Da. Surpriza e că, uite, e cineva care zice, eu nu pot să te uit. Pe de altă parte zice că nu ai meritat dragostea mea. Și cineva îți spune, nu crede tot ce vezi, încerc doar să trec peste. Nu mă aștepta. Da. Foarte interesant. Deci, surpriza este că cineva aici va face niște afirmații total ciudate. Cineva care poate își va da seama că l-ai uitat sau că ai trecut peste și asta o să-l doară. Poate cineva care vrea să vă vedeți, să aveți o discuție sinceră în legătură cu relația. Poate e să închideți relația sau să schimbați lucrurile. Cineva îți poate face o declarație aici. Ți-am zis, e ca și cum ți se zice ceva, se întâmplă ceva și o să-ți dai seama dacă persoana asta nu a vrut să te piardă. Probabil din acest motiv a reacționat așa. Să vedem îngerii romantici ce zic. Îngerii romantici zic așa, să ierți și să înveți. Pe cât vei face pace cu trecutul, pe atât experiențele tale în dragoste vor fi mult mai frumoase în momentul prezent. Și aici avem pasiune, iubire și vacanță sau un weekend petrecut împreună, o zi frumoasă petrecută împreună. Mai poate să fie și asta. Pentru unii simt foarte puternic această energie duală. Este un impas prin care cineva trece.
Dragilor, acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați stat alături până la final și nu uitați că dacă vreți o citire pentru sufletelul vostru, găsiți oricând pe noua aplicație Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Aveți link în primul comentariu ca să fiți siguri că ajungeți unde trebuie. Vă îmbrățișez cu drag și vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și te invit cu drag și la numărul 2 dacă ești curios. Te îmbrățișez, să ai parte de tot binele din lume și îmi doresc din suflet să-ți fie de folos aceste informații. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales cristalul verde. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, găsești oricând pe noua aplicație Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem, dragii mei, mesaje pentru numărul 2. Ce trebuie voi să știți? Care sunt informațiile aici? Hai să vedem. Numărul 2. Bun. A început citirea pentru voi. Este o persoană aici puțin agitată, puțin geloasă, are niște blocaje și omul ăsta acum vrea și-ar dori tare mult să te vadă sau și-ar dori tare mult să vină către tine. Pentru unii poate să fie și o relație la distanță. Poți să primești o veste bună în legătură cu străinătatea, în legătură cu o călătorie îndepărtată, în legătură cu un proiect pe un termen lung. Pentru tine avem lacrimi, deci tu ești supărat în legătură cu situația asta. Da? În sufletul tău acolo ceva nu-ți convine, ceva nu-ți place. Hai să vedem ce. De ce? Are legătură cu ceva ce funcționează greu, are legătură cu un blocaj. Și este ceva legat de o relație de iubire sau faptul că nu apare cineva potrivit în viața ta. Poate să însemne și faptul că există un blocaj într-o relație, adică lucrurile tot stau pe loc, cumva nu reușiți să vă întâlniți, nu reușiți să vă sincronizați, nu reușiți să duceți lucrurile la un alt nivel. Poate blocajul ține și de o relație în care cineva se află sau faptul că cineva nu și-a terminat lucrurile. Da? Pentru că totuși văd aici o dragoste sinceră. Pentru casa ta avem un bărbat matur, cineva care vrea să te cunoască, cineva care vrea să se apropie de tine. Că ești bărbat, poate stai singur. Și ci că ești lăudat, ești onorat. Cineva care îți dă niște cuvinte frumoase. Da? O veste onorabilă pentru casa ta. Cineva care, nu știu, vrea să-ți vină în vizită sau cineva care vrea să mergeți undeva anume. În curând, o companie plăcută, deci în curând aici vei avea o conversație cu o persoană foarte dragă ție. Este o întâlnire poate romantică pentru unii dintre voi. Și în curând, uite, apar aici niște intrigi între femei. Da? Poate niște discuții puțin în contradictoriu, discuții ciudate. E ceva legat de o casă, de o instituție. Și are legătură și cu o sumă de bani. Da? În viitor avem o surpriză. Să vedem ce surpriză. Cineva vine pe neașteptate. Ești un mesaj surpriză. O surpriză legată de un bărbat mai tânăr sau un bărbat cu un aspect fizic mai tânăr. Și aici avem niște noutăți plăcute. Deci aici o să afli niște vești în viitor foarte bune. Vei rămâne surprins de reacția acestui om. Cineva care vine către tine în forță,
cu energie, da? Poate cineva care vrea să-ți vină în vizită sau te invită undeva anume. Să vedem ce nu știi tu. Tu nu știi despre o bucurie de departe. Poate cineva care are parte de o bucurie de undeva din străinătate sau este vorba despre o călătorie undeva la distanță. Ceva frumos care s-a petrecut sau ceva frumos care se petrece undeva anume. Și avem să nu disperi gelozie. Deci tu nu știi aici că cineva e gelos de undeva de la distanță. Se uită către tine într-un mod ciudat. Nu știu, poate o persoană care e geloasă în legătură cu o vacanță sau în legătură cu faptul că e distanța dintre voi. Pe neașteptate, boală sau poate nu te simți bine, poate afli de o persoană care nu se simte bine. Da, însă văd o veste bună de la un prieten, sincer. Și pe neașteptate, uite, este un prieten foarte bun care îți dă o veste, care pur și simplu te liniștește în legătură cu o situație ciudată. Ce o să te mire în toată povestea asta este o femeie matură. Hai să vedem. Avem proces și judecată și cineva care dorește să te revadă. Deci tu aici o să rămâi surprins de faptul că cineva vrea să te revadă, cineva vrea să reia legătura cu tine. Poate este vorba despre o persoană care vine la tine și care îți dă niște vești bune. Și aici o să rămâi surprins pentru că afli despre un final și afli despre faptul că cineva te dorește foarte tare. Poate este o veste pe care o prietenă ți-o oferă sau cineva care vrea să clarifice cu tine anumite lucruri. Deci aici ce o să te mire este că primești o invitație și în urma acestei invitații tu reușești ceea ce gândești. Hai să vedem acum ce nu știi tu aici, ce e cu persoana asta. Tu nu știi că cineva își face foarte multe iluzii. Cineva are niște regrete pentru ceea ce s-a întâmplat. Avem un sfârșit. Da. Cineva e la distanță aici și pare rău. Este vorba despre o persoană posesivă sau cineva pentru care banii sunt foarte importanți. Poate să fie vorba despre o parte masculină, e o persoană mai orgolioasă. Și să vedem, pe neașteptate. Pe neașteptate, uite, un drum. Cineva care face drum către tine. Pentru unii văd și o legătură cu zodia Rac. Cineva te invită undeva anume. Este o persoană care pregătește o surpriză. Cineva care o să te întrebe ce faci la amiază, ce faci într-o zi sfântă, într-o zi mare. Este o persoană aici puțin curioasă care vrea să știe mai multe lucruri despre sufletul tău, despre intențiile tale. Hai să vedem ce o să te mire și cu invitația asta, cu situația asta ciudată. Ce o să te mire este o persoană care nu este corectă, nu este dreaptă. Este vorba despre cineva care se simte trădat, mințit și este vorba despre o persoană care va reacționa într-un mod total neașteptat. Da? Total neașteptat.
Regele de cavalerul de spade. Deci aici o să rămâi surprins de un fel de ceartă sau un fel de reacție, declarații pe care cineva ți le face, dar e de bine, da? E de bine. Are legătură cu cineva care își dorește foarte mult ideea de control, cineva care se simte foarte atras de o idee. Pentru unii văd și o legătură cu un Capricorn aici. Da? Uite, este o persoană stabilă din punct de vedere material, este o persoană care are o foarte mare încredere în ea, în relație, cineva care nu vrea să renunțe la o relație, cineva care ține aici cu dinții. Mai văd un rege de bâte, leu berbec săgetător, poate are legătură cu o persoană care, nu știu, căruia îi place așa să se distreze, îi place să se simtă bine. E cineva care are niște planuri, niște strategii. Și aici o să rămâi tare surprins de niște informații pe care le afli. Da? Este vorba despre un nou început, un sfârșit, dar și dorința cuiva de a se distra, de a se relaxa. E ca și cum afli, nu știu, ți zice o prietenă că cineva se simte bine, că cineva se distrează. Sau pentru alții poate să fie vorba despre o persoană care îți zice un adevăr. Da? Hai să vedem puțin și acest oracol ce zice pe dragoste. În primul rând să vedem ce nu știi tu aici, că e o persoană cam frustrată, ofticată, nu știu. Uite, cineva care zice, mă doare tot ce s-a întâmplat. Deci, cuiva îi pare foarte rău aici. Mă gândesc la tine non-stop. Cineva are niște regrete că nu te-a ascultat sau din orgoliu nu îți zice. Poate să fie un prieten, cineva din jurul tău. Mă atragi foarte tare, nu am iubit niciodată până să te întâlnesc pe tine. Foarte interesant. Deci asta tu nu știi, că cineva asta gândește. Să vedem pe neașteptate, ce e cu prietenul ăsta, ce e cu dezvăluirea asta, cu ciudățenia asta. Ei, cineva îți poate zice că am nevoie să te uit și să merg mai departe. Na, poate e o persoană care îți zice că a greșit. M-a durut extrem de tare tot ce mi-ai spus. Deci aici pe neașteptate un prieten îți poate mărturisi o problemă pe care o are. Sau dacă ești într-o relație, persoana iubită, da, îți poate mărturisi ceva, dar văd eu și niște vești care pot apărea printr-un prieten. Da? Îmi pare rău că te-am mințit. Hai să vedem ce o să te mire și cu toată situația asta, că e o încurcătură aici, destul de ciudată. Ce o să te mire? Nu voi renunța niciodată la tine. Încerc să fiu o persoană mai bună, să învăț din greșeli. Vei afla că cineva nu vrea să renunțe la tine. Sau femeia asta îți spune chestia asta. Este o persoană care vrea să învețe din greșeli cumva. O să te mire niște declarații ale unei persoane. Mi-ai făcut prea mult rău și nu pot să te iert. Da? Cineva aici care îți face niște declarații care te vor surprinde destul de mult. Da? În același timp, e cineva care zice, mi-ar plăcea să-mi pot lua cuvintele înapoi. Deci cuiva îi pare rău pentru ceea ce a zis sau pentru ceea ce a făcut. Și o să rămâi tare surprins de declarația acestei persoane.
Deci, încă o dată, aici o să rămâi surprins că cineva va spune că te-a rănit, doar că regretă foarte tare așa ceva. Unii puteți să aflați și de altcineva care e în relație, pentru că, uite, cineva mai spune, am încercat să te înlocuiesc. Deci, ceva aici a fost. Da? Ceva aici a fost. Hai să vedem îngerii romantici ce zic. Ok, aici văd clar niște probleme cu părinții, niște traume, niște probleme în familie și niște probleme financiare. Deci cumva de aici relația nu funcționează. Astea sunt problemele. Sau din acest motiv nu-ți găsești pe cineva pentru că poate te concentrezi prea mult pe muncă, pe bani, poate sunt niște probleme personale pe care nu le poți neglija. Dar îngerii zic totuși să rămâi optimist pentru că această gândire pozitivă te poate ajuta să atragi persoana potrivită sau te poate ajuta să atragi în viața ta anumite lucruri pozitive, în dragoste și în general. Apoi, avem aici separare, este timpul să te separi de cineva sau este timpul să-ți iei gândul de la o persoană și să oferi acestei relații o șansă. O șansă. Da. Ceva ce se întâmplă, uite, undeva în weekend, undeva într-o zi de sărbătoare, într-o vacanță, undeva la amiază. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați stat alături până la final și să ne revedem cu bine și data viitoare. Și nu uita că dacă vrei o astfel de citire, găsești oricând pe noua aplicație Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Te invit cu mare drag acolo, te îmbrățișez și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.